Salmul 29. și nouă Dați Domnului, fii ai lui Dumnezeu, dați Domnului slava și puterea. Dați Domnului slava cuvenită numelui său. Închinați-vă Domnului cu podoabe sfinte. Glasul Domnului răsună deasupra apelor, Dumnezeul slavei face să bubuie tunetul. Domnul este deasupra apelor mari. Glasul Domnului răsună cu putere, glasul Domnului răsună cu măreție. Glasul Domnului doboară cedri. Domnul doboară cedri Libanului. El face Libanul să sară ca un vițel și Sirionul ca un pui de bivol sălbatic. Glasul Domnului despică cu scânteieri de foc. Glasul Domnului face să tremure pustia. Domnul face să tremure pustia Cadeș. Glasul Domnului apleacă stejarii și despoie pădurile. În templul său, toți strigă! Slavă! În timpul potopului, Domnul era pe tron. Domnul va trona ca împărat pe vecie. Domnul dă tărie poporului său. Domnul binecuvântează pe poporul său cu pace.